Ahoi, ahoi, pirații mei! Bine ați revenit la un episod în minunata marină din Lunegat, în nordul Olandei. La momentul respectiv, lista de lucrări era foarte lungă, timpul însă foarte scurt. Vreau să fiu gata cât mai repede ca să încep în sfârșit următoarea etapă a călătoriei. Las un pic filmarea să curgă așa cum a fost filmat, ca să vă faceți o mică idee cu cât chin se lucrează în anumite spații reduse de pe barcă. Oarecum să mă asigur că partea asta altă nu e obturată. Asta intră. Aici prin spate. Am desfăcut la motor și am zis să vedem cum arată aici, că mi s-a părut ciudat capacul și am constatat că nu e deloc, cum îi zice, agent frigorific, cooler. Nu vreau să ude firele. Asta e manual. Unde să instalez comutatorul ăsta și cred că soluția cea mai bună ar fi aici. Asta este. Ok, super. Bun. Poziția automată, off, manual.
Și chestia asta, nu știu cum se cheamă, în engleză se cheamă turnbuckle. Asta era singura care îmi dădea motive de îngrijorare, de fapt. Cred că am văzut cel puțin 10 bucăți din astea și un pic și mai mari chiar în barcă. Aseară mă uitam la meci și m-a trezit că mă scrăpinea ceva pe frunte. Încolo era un prieten din ăsta. Hai, du-te, că ești în pericol aici. Face pe mort. Asta e murdară, dar se vede clar că trebuie schimbate. Biletul nu se pare bun. Acum am o altă operațiune, și anume de sigilare aici. Asta ar trebui să fie fix, nu așa. Nu de mirare că intră top. Cred că asta e zona prin care intră cel mai mult apă în barcă. Sunt curios când o să-l repar pe ăsta, cum o să, cât apă o să mai intre. Yummy, yummy. For the tummy. Wait, you have your fingers on. No, und? We can watch your fingers. Okay. But it doesn't film. Sign Lunegat make and Wait, bicycle. the sign Lunegat make Bye. Bye. and the house make and another bike is coming Yeah. and shit And the cow shit or horse shit? What's that? What do you think? horse. Okay, that's it. Am pus niște bandă pe partea cealaltă de sub ca să nu se scurgă reșina de epoxy. Pare că s-a tratat acum. Să îndepărtăm protecția de pe margine. Din păcate nu am avut, cum îi zice, bandă din aia de zidărie, nu de zidărie, de zugrăvire, zugrav. Și a trebuit să folosesc un fel de bandă din asta de avertizare. Dar nu pare să fi fost prea rău. Azi noaptea a plouat și anunț cu bucurie faptul că n-a intrat apă absolut deloc în barcă. Deci, categoric, asta era sursa principală, cel puțin de scurgere, apă înăuntru. Încă nu e tratat, încă nu e uscat, curată, cum se zice. Încă nu e tare. Deci trebuie să mai stai așa un pic. Trebuie să mai las cel puțin câteva ore. Asta noapte a plouat, cum am zis, și a fost și destul de frig. N-am avut nicio șansă să cărească cum trebuie.
Cam așa se încheia o săptămână absolut nebună de lucru în continuu. Ce mai vreau să fac neapărat înainte să plec era să ridic barca, să o scot din apă și să-i dau o curățare amănunțită pe dedesubt. Cu ocazia asta vroiam să și văd pentru prima oară cum arată de fapt pe dedesubt, dacă sunt probleme de reparat, probleme urgente. Aici cu Elicia de la Sail Drive, dacă era tot în regulă. Și așa mă pregăteam, ne pregăteam ușor de plecare. Ultimele imagini aici de minunata marină din Lunegat. Locul a fost fantastic, un loc ideal și de făcut vacanțe, concediu, foarte relaxant și liniște, pace. Așa că mulțumim Lunegat pentru perioada în care ne-ai suportat. La vreo oră de Lunegat, spre nord de mers, de navigat, era ultima ecluză, practic înainte de intrarea efectivă în Marea Nordului. Sitting next to me when I was sleeping. He was sitting next to me all the time. Oh, he went into garage. Maybe he will stay here forever. Little bird. Cam atât pentru astăzi, abonează-te, dă un like, scrie eventual un comentariu, dar în niciun caz nu uita, dacă ai barcă, nu ești dus cu pluta.